Andreea Bănică în Clubul Prietenilor de la 10. Am ascultat-o acum la 11:35 de minute, când alături de mine a venit Gabriela Toma. Aș vă spuneam încă de la începutul emisiunii că ea este voluntar și astăzi am ales cel mai bun voluntar. Ea a primit premiul cel mai bun voluntar pe 2017 la secțiunea Tineret. E o bucurie pentru mine că te cunosc. Gabriela, bine ai venit în Clubul Prietenilor de la 10. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Ai emoții? Nu. Nici măcar nu trebuie să apelăm la emoții. Gabriela, de fiecare dată când aud despre o persoană că este voluntar, mă întreb ce anume a determinat acel om să facă voluntariat. Pe tine, ce te-a făcut să te faci voluntar? Cred că Asociația Young Initiative a fost poarta mea către voluntariat, pentru că este o organizație care a venit așa, pe nepusă masă, undeva prin 2010 la Biblioteca Metropolitană București, unde lucram, și atunci am avut prima întâlnire cu oameni care făceau voluntariat și vedeam că tot timpul erau fericiți, erau împliniți, erau mereu cu poftă de muncă, și atunci cumva m-a atras lucrul ăsta, m-a atras pentru că este o modalitate în care poți să-i faci pe ceilalți se simtă mai bine și tu să te simți mai împlinit. Știi, despre această bucurie de a oferi fără a aștepta neapărat ceva în schimb, ne-au vorbit mai mulți oameni voluntari care au fost aici în Clubul Prietenilor de la 10. Practic, primești în schimb ceva necondiționat și, evident, ceva care îți oferă acea satisfacție. Ce primești? Am înțeles, ce primești, dar ce oferi în schimb? Primești multă satisfacție, dar povestea e ideea de a oferi. Momentul în care ne naștem, este lucrul la care cred, în care cred foarte mult, noi primim un dar. Un dar, fiecare are un dar anume. Și atunci trebuie întors cumva în comunitate. Adică trebuie dăruit celorlalți. Adică trebuie să facem ceva pentru acea comunitate de la care cumva am primit respectivul dar, nu? Și atunci lucrul ăsta ne face să fim mai conectați, să fim mai uniți și problemele par mult mai puține. Știi, te ascult și mă gândesc ce frumos ar fi dacă noi toți am gândit la fel ca un voluntar adevărat, să dai ceva la schimb, să reîntorci darul tău către comunitate. Sunt convinsă că în această perioadă de voluntariat, ai zis că în 2010 ai început să faci această activitate, ai întâmpinat numeroase probleme sau, nu știu, mă gândesc, birocrație sau alte lucruri grele pe care a trebuit să le depășești. Ce te-a motivat să continui, să mergi pe acest drum? Copiii. Efectiv, ideea că acel copil poate avea o viață mai bună, poate să aibă o educație mai bună și șanse în viitor. Păi, lămurește-ne mai exact. De ce copii sau cum ai ajuns tu la copii prin voluntariat? Prin proiectul Punți către Cunoaștere al Asociației Young Initiative, practic am început cu un proiect comunitar, IREX, finanțat de Bill și Melinda Gates, și acest proiect ne-a permis crearea unui centru de educație non-formală într-un centru de plasament, deci, pentru copii. Da. Bill și Melinda Gates. Da, sunt proiectele IREX, proiecte comunitare. Proiecte comunitare. Da, te-ai pentru care am aplicat. Ei? Nu. Nu ai văzut personal. Nu. Însă dar particip la proiectele. Mesagerii lor au venit în țară și cumva am avut legături cu... Am putut comunica. Știi, lumea asta, copilărie, este o limbă atât de senină, atât de sinceră și de cele mai multe ori noi, oamenii mari, adulții, ne întrebăm ce s-ar fi întâmplat dacă ne-am păstra acea sinceritate sau acea puritate a copiilor. Sunt convinsă, Gabriela, că în relația ta cu copiii ai avut foarte multe momente emoționante, povești care probabil că ți-au rămas întipărite undeva în inimă sau suflete de copil pe care orice ai face nu le poți lua din inima ta. Aș vrea să-mi spui câteva întâmplări din acestea pe care tu le-ai trăit. Este fascinant să descoperi exact ideea asta de a nu aștepta, de a crea cumva cadru pentru ca acei copii să fie fericiți. Țin foarte mult la acest aspect. Dincolo de educație și de ceea ce încercăm să facem pentru copii, e foarte important ca un copil să fie fericit. Câți copii fericiți ai? Eu cred că mulți. I-am învățat să fie fericiți, i-am învățat să spună nu atunci când trebuie să spună nu, am învățat să-și apere ideile. Și să aibă argumente. Știi, mă gândesc acum că sunt foarte mulți ascultători care au acasă copii și pe care ar trebui să îi educe așa cum trebuie. Bine, cuvântul acesta așa cum trebuie este relativ oricum. De acord. Cum poți să faci un copil să crească fericit, să fie un adult fericit, să,
spună nu atunci când trebuie să spună nu. Practic, cum îi motivezi? Exact, prin foarte, foarte multe ore de ascultare. Trebuie să ascultăm copiii, să-i ascultăm cu multă atenție, să fim atenți la ce au ei de spus, ce vor să facă, ce nu vor să facă și, practic, să-i creăm acel cadru, să mergem cu ei peste tot, să-i urmărim, să vedem ce vor, ce aleg. Teatru, dansul, ce tip de inteligență au, cum vor să se manifeste, să se exprime, să fie lăsați să se exprime, acolo în momentele în care n-ar trebui, poate, nu știu, la o întrunire, când intră în casă, adică toate regulile astea trebuie cumva povestite înainte, dacă sunt reguli, dar regulile se fac împreună. Vă reamintim, astăzi în Clubul Prietenilor de la 10 se află Gabriela Toma, a primit premiul pentru cel mai bun voluntar în 2017 pentru domeniul tineret. Vorbeai, Gabriela, ceva mai devreme despre necesitatea aceasta de a petrece cât mai mult timp alături de copii. Tu ai făcut un calcul, de fapt mi-ai mărturisit că nu au fost neapărat calculele tale, dar în dreptul numelui tău scrie o cifră, 730 de ore de voluntariat. 730 de ore, incredibil. Mie mi se pare un număr foarte mare. Cum le-ai petrecut aceste ore? Lângă cine? Lângă acești copii fericiți, doar lângă ei? Nu, lângă o echipă formidabilă de la Asociația Young Initiative, adică suntem un fel de familie, fiecare specializat în alte domenii, poate să fie pe, nu știu, zona de proiecte europene sau de HR, resurse umane, sau proiecte pentru copii și tineret, educație, parenting. Suntem foarte, foarte implicați și foarte pasionați de ceea ce facem și credem că e mai mult decât o asociație sau o organizație non-guvernamentală. Suntem o echipă care tot timpul e legată și vrea să facă ceva, să schimbe ceva cu adevărat. Gabriela, te-ai gândit vreodată de ce te-au ales pe tine voluntarul anului 2017? Nu am nicio idee, pentru că eu nu sunt adepta nici a premiilor, nici a galelor neapărat, dar m-a onorat lucrul acesta și cred că e o mare responsabilitate. Exact asta am spus în momentul în care, după ce am primit premiul. A fost așa, ca la Oscar? Mulțumesc familiei, mulțumesc lui Dumnezeu, mulțumesc copiilor pe care i-am făcut fericiți. Povestește-mi un pic despre gală. Nu neapărat, am mulțumit copiilor, în primul rând, pentru că 7 ani cât are proiectul acesta și 7 ani cât are și gala națională a voluntarilor. În acest 7 ani, practic, ei au reușit să-mi schimbe viața, pentru că am învățat de la ei cum să fac ca lucrurile imposibile să devină posibile. Și cum poți să faci ca lucrurile imposibile să fie posibile? Pur și simplu, prin foarte multă motivație. În momentul în care spui nu se mai poate, atunci cauți toate formulele. Și sunt, cum să spun eu, mulțumită și încântată de faptul că am foarte mulți prieteni care mă înțeleg și toți prietenii mei au făcut voluntariat. Cum adică, îi convingi? Prin pasiunea pe care o am pentru ceea ce fac, la un moment dat și se activează și la un moment dat vin acolo când am nevoie de ei. La un moment dat trebuia să facem un transport de donații către punți, către cunoaștere, către acest proiect din centre de plasament și nu aveam nici șofer și nici mașină. Am făcut rost de mașina unui prieten și de șofer un alt prieten și atunci am reușit să facem lucrul ăsta. Sunt într-o zi mulți care era imposibil. V-a ajutat Dumnezeu într-un fel. Sunt foarte mulți oameni care n-au intrat niciodată în centrele de plasament. Sunt foarte mulți oameni care au în imagine ceea ce se întâmpla, sau dacă ți-amintești și tu, prin anii 90, imaginile pe care le-au difuzat televiziunile și din țară și din străinătate, cu copiii aceia orfani. Sunt convinsă și mi-ar plăcea să cred că există acum o diferență foarte mare între ceea ce se întâmplă în centrele de plasament de astăzi și ceea ce era atunci și imediat după Revoluție. Și pentru că nu toți au avut bucuria, și cred că e o binecuvântare până la urmă să ajuți pe cineva, să ajuți un copil care nu are familie, nu toți au avut această bucurie sau această șansă. Și te-aș ruga acum, Gabriela, să ne iei de mână pe toți, suntem foarte mulți prieteni de la 10, și împreună cu tine, imaginar, să intrăm într-un astfel de centru, să ne descrii atmosfera de acolo, să ne descrii bucuria copiilor, seninătatea lor, zilele lor mai proaste, pentru că sunt convinsă că sunt și acolo astfel de zile, cum sunt oamenii care îi ajută pe acești copii să crească.
Da. Condițiile sunt minunate din punct de vedere al, nu știu, spațiilor, nu știu, practic lucrurile de bază, să spun așa. Și sunt niște copii care au se bucură mult mai mult decât am văzut la ceilalți copii cu care am lucrat 12 ani. Practic au acea bucurie a oaspeților, cei care vin, le intră pe ușă cu povești, cu tot felul de cărți minunate pe care le aduc, cu jocuri, faptul că sunt așteptați. Deci, cumva, voluntarii în momentul în care intră acolo, par niște oaspeți veniți de departe. Și de aceea, în momentul în care lucrăm cu voluntari, lucrăm acum doar cu 10 voluntari, dar 10 și buni, cum se spune, pentru că le-am spus de la bun început, când am făcut interviul de HR, împreună cu departamentul HR al asociației, țin să fim prezentă pentru a vedea dacă omul e chiar pasionat, le spun doar atât, nu alegeți perioade scurte, vreau să fiți pentru o perioadă mai lungă, pentru că nu vreau ca cei copii să fie frustrați. Îi așteaptă cu atât de multă bucurie venirea voluntarilor, încât pur și simplu știu că în ziua respectivă, la ora respectivă, vine Cora sau vine Andra sau Narcisa. Deci știu pe nume, le știu pasiunile și primul lucru pe care trebuie să-l faci în momentul în care întâlnești un copil e să vorbești despre tine și să-i asculți. Vor să știe despre tine, vor să știe care sunt pasiunile tale ca să poată să existe acea conexiune dincolo de zona asta educator-copil. Noi ținem foarte mult la educația non-formală, la partea de interacțiune, la joacă, Gabriela, la învățarea prin joc. În zilele trecute, chiar spre sfârșitul anului, unul dintre ascultătorii noștri ne povestea experiența pe care a avut-o. A încercat, pentru că se apropia Crăciunul, să se ducă la un centru de plasament, a cumpărat câteva jucării, fructe, dulciuri și a încercat să le ofere unui centru de plasament. Evident că l-a oferit, n-a reușit însă să intre în acel centru. Era un pic șocat și se întreba oare de ce sunt într-un fel împiedicat să intru în legătură directă cu acești copii, pentru că le-aș fi putut oferi dragoste, bucurie. Practic, mă gândesc acum la cei care probabil că s-au confruntat cu astfel de situații și la ce ar trebui făcut. Acel ascultător al nostru ar trebui să apeleze la voi, la voluntari, să devină voluntar ca să ajute concret? Nu neapărat să devină voluntari. Noi, de exemplu, este foarte ok să nu intre oricine în centrele de plasament. Este un lucru firesc. E ok. Și atunci e foarte bine să existe cumva o organizare. Noi organizăm un proiect care se cheamă Îmi donez ziua de naștere. Pe 27 februarie anul acesta va fi ziua mea de naștere și îmi donez. Cu siguranță că ți-o vei dona, da. Și îmi donez ziua de naștere. Asta înseamnă că noi o să anunțăm public un loc și o oră unde toți cei care vor să doneze pot să aducă donațiile potrivit unei liste. Noi, în primul rând, centralizăm nevoile din centre. Să nu mergem acolo cu ceva ce, nu știu, n-ar trebui sau nu au nevoie. Și atunci toate nevoile de încălțăminte, de hăinuțe, de absolut orice, le centralizăm și le punem pe o pagină de Facebook. Poți să spui numele acestei pagini? Pentru că sunt convinsă sunt interesați. Asociația Young Initiative. Cum se scrie mai exact? Young? Da. Initiative. Deci, da. Inițiativa tânără, în limba engleză, cum ar fi. Da. Da. Și acolo pot intra și la un moment dat o să facem acest anunț public. Și am descoperit, în momentul în care am organizat anul trecut, în noiembrie, foarte mulți oameni care vor să doneze. Și ar fi bine să nu se întâmple lucrul ăsta doar de Paște și de Crăciun, pentru că sunt foarte multe nevoi acolo, în centre, și putem să facem lucrul ăsta de-a lungul unui an. Astfel încât oricine dorește să-și doneze ziua de naștere este binevenit începând cu martie până în noiembrie. Gabriela, din experiența pe care eu am avut-o până acum cu tinerii, mi-am dat seama că se împart în două categorii în ceea ce privește voluntariatul. Mulți spun că e bine să fii voluntar pentru că dă foarte bine la un CV și atunci când te angajezi ai nevoie de o experiență, dar poți compensa această experiență prin acțiuni de voluntariat. Și alți tineri care se întreabă, bun, dar de ce să mă duc să fac muncă fără să fiu plătit când aș putea să mă angajez, să câștig bani și timpul acela să-l folosesc în favoarea mea, pentru dezvoltarea mea?
Ce le spui acestor tineri și celor din prima categorie, voluntariatul dă bine la CV, și celor din a doua categorie, de ce să fac muncă gratis când aș putea să o folosesc în beneficiul da, meu? Da, m-am confruntat cu ambele situații, situații, să spun așa, și refuz categoric să lucrez cu prima categorie, adică chiar de la interviu îți cam dai seama ce dorește acea persoană din fața ta, și prin întrebările pe care le pui și prin urmărirea anumitor gesturi, practic îți dai seama dacă caută un interes sau numai acea hârtie care, exact cum spuneați, practic va fi în ajutorul său. Și prefer să lucrez cu a doua categorie, adică cea care este pasionată, care spune ok, nu caut un interes. Practic, în momentul în care merge acolo și nu, între ghilimele, nu primești nimic, atunci primești cel mai mult. Pentru că te dezvolți personal într-un mod incredibil. Sunt mărturii ale voluntarilor din întreaga țară care pot să argumenteze acest lucru, cu siguranță. Și ideea de... Sunt foarte multe modalități de a face voluntariat. În momentul în care poți să faci de asemenea și internship, nu e nicio problemă. Un internship care nu este, poate fi plătit. Internship sau poate ce înseamnă mai exact? Pentru cei care nu știu foarte bine. Poți să mergi, de exemplu, să lucrezi, să faci parte din echipa unei firme, unei companii, pentru o perioadă dată, și urmând ca la următoarea recrutare, să spun, să ai posibilități, posibilitatea de a ajunge, oportunitatea de a ajunge mai repede pe lista lor de pentru a fi angajat. Asta e o modalitate de a face, dar nu cred în povestea asta de voluntariat. Asta nu e voluntariat, musai. Cred într-un internship plătit, așa ar trebui să fie, și voluntariatul să rămână, practic, cu partea lui frumoasă și curată, în care dăruim și suntem cumva investiți cu multă bucurie și... Gabriela, o să citesc acum mesajul trimis de Ioana. Este una dintre ascultătoarele noastre, care răspunde că are o fată, Maria, tocmai a terminat facultatea și ar dori să fie și ea voluntar, însă nu este foarte convinsă. Și mama Mariei te întreabă, Gabriela, ce argument să-i oferim fiicei, așa încât să o convingem să se implice cu adevărat în această activitate de voluntariat? Cred că nu știu dacă poți convinge pe cineva să facă voluntariat. Trebuie să pornească din interior. Adică, în momentul în care obligi pe cineva sau încerci să vii cu argumente, ar fi bine să faci, nu funcționează. Va fi un timp când Maria va descoperi acest lucru singură și va face lucrul ăsta fără să fie convinsă de absolut nimic. Și oricum, cred că mama n-ar trebui să se îngrijoreze foarte mult. Cu siguranță. Niciun lucru nu iese bine atâta vreme cât este impus de cineva. Gabriela, din păcate, timpul a trecut foarte repede, că sunt convinsă că mai aveai și alte lucruri de povestit. Foarte mult. La final aș vrea să te rog să le oferi o sugestie celor care vor să devină voluntari sau să facă parte din echipa ta, unde să te contacteze sau ce ar trebuie să facă mai exact. Da, noi pe site-ul Asociației Young Initiative practic avem o posibilitate de a alege, fiecare alege ce proiect dorește să se implice. Sunt 8 proiecte curente și poate în orice echipă se poate integra. Detaliile și dacă dorește unde? Pe HR, un site Asociația sau? Young Initiative. Da. Da. Și acolo poate alege să facă parte din echipa Centrului de Management pentru Organizațiile Non-Profit, CMON. Poate să scrie, dacă e pasionat de scris, să facă parte din echipa Bloguntier, să scrie despre voluntariat sau despre pasiunile legate de voluntariat, punți către cunoaștere, să lucreze cu copii din centre de plasament sau să facă parte din echipa noastră având alte pasiuni, neapărat să lucreze copii. Sunt multe, multe proiecte și de acolo poate alege fiecare și se poate implica, cu siguranță. Eu îți mulțumesc pentru toate aceste informații pe care ni le-ai oferit. Vă reamintim, astăzi în Clubul Prietenilor de la 10 a fost cea care a câștigat anul trecut premiul pentru cel mai bun voluntar pe domeniul tineret. Chiar este ceva care ți-e la suflet, un proiect foarte, da, foarte apropiat? Punți către cunoaștere. Așa să fie pentru noi toți. Mult succes, felicitări pentru tot ceea ce ai făcut până acum și te așteptăm cu drag de fiecare dată la Radio România Actualități. Mulțumesc pentru invitație.